Salut toată lumea, bine m-am regăsit la un nou video. Astăzi o să continuăm parcurul. Da, și vreau să mă duc jos să vă arăt că am făcut asta. Ce e asta, vă întrebați? Deci aici este spawn point-ul. Da, ne lăsăm shift-ul. Așa. Deci acolo e spawn point-ul. Că de aici începe și ne golim inventarul. Butoanele cred că mai trebuiau, dar asta e. Și zice în chat că am primit 10 Apple. Că mi-am pus aici comment block. Gata, am depășit 2 stack-uri. Am depășit 2 stack-uri, mă. Și aici scrie, ești gata? Nu uita să recomanzi harta prietenilor. Subscribe, Raul Crețu, YouTube. Și hai să dăm start. Că am pus spawn point la fiecare. Spawn point. Beau. Ce drifturi fac? Beau. Sunt 11 nivele și eu vreau să fac 15, că asta e dificultatea, prima dificultate, că e un parcurs așa normal, în linie dreaptă, da, după aia urmează într-un turn, aș vrea să fac, dar nu-i foarte bine în turn, ceva de genul pe pereți, aș vrea să fac, vă arăt eu, da? Și acum mă gândesc cum să mai fac. Cum să mai fac? Da. Cu material cu slime. Stai să dăm și un time Sunday. Ei. 1, 2. Dacă se aude prea tare jocul, îmi pare rău, dar mie mi se pare că e ok. Mă, nu aici. Trec și acum în timpul videoului, că m-am învățat. Deci, slash spawn point. Da, spawn point. Aron. Bă. Ce fac, mă? Pe episod, în afara episodului îmi mergea. Așa. Foarte bine. Așa. Și pe slimeul. De pe ăla. Hop. Bam. Încă unul. Așa. Vreau să sparg. Să-mi iau lemn.
și să modific. Cu slime facem alt ceva. Oasa vroiam să zic. Ce înseamnă oasa? Oul asa. N-are niciun sens ce zic eu aici. Da, deci vreau să vă zic că luni este o premieră specială. Vine un joc super. Și o să ne apucăm și o să fie super. O să fie 2 premiere. Așa. 1, 2, 3. După aia mai mă duc așa. Încă unul. Ia. Și încă unul drept aici. Bam. Așa. Scară. Cum se numea? Scară. M-a pus pe mine cineva să fac cu scara. Acum fac. Ladder. Așa. Deci ăsta e al 12-lea. Încă 3 niveluri și a trecut de etapa aceasta. Block of coal. Arată super. Bam. Ia, uitați cât de frumos fac. Deci videourile care o să vină luni sunt Ablana Bomba, mai ales al 2-lea. Și dau slash. Spawn point. Aron P. Mi se pare fain să faci hobby-uri. Îmi place și numele youtuberilor. O să mai vină videoclipuri. Ia, uite aici. Dar nu vreau să zbor. O să... Se poate trece, dar nu știu eu. Nu pot să mă joc bine pe creativ. Bam. Am de 9 minute. Bam.
Bam, bam. Bam, bam, bam. Trebuie aici așa. Bam. Ăsta mai e un level. Ăsta ar fi 13, încă 2, 2, 2, 2. Încă 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Încă 10, încă 3, încă 79. Pe corali. Ați vrea da culoarea roșu. Red. Pe culoarea red. Bam, bam, bam. Nu știu cum l-am pus pe ăla așa. Am hack-uri. Sunt hacker băieți și fete. Ieri am postat primul video pe canalul secundar. Am mai zis asta de câteva ori. Dar n-a fost adevărat, nu mi-au plăcut videourile alea. Nici asta nu prea îmi place. Dacă nu-l mai vedeți pe canal, înseamnă că l-am șters. Spawn point. Aron Aron porc. Am văzut un slime. Bam. Și la coral. Alu, coralul. Cum să fac? Fac așa. Ca să se ducă pe jos degeaba alții. Dacă pică, trebuie să se omoare. Nu mai fac de încă 2 jos, 2 sus. Și 2 sus. Deci, ăsta a fost al 14-lea. Da, deci au fost ceva. Nu pot să zici că îl termin în 2 minute. Te mai chinui la unele. Dacă le termin și în 10 minute, e bine. Ca e și partea a doua. Da, și hai mai departe. Stai. Partea a doua. Cu. Block of diamond. Roșu cu albastru arată bine.
cum sună când ne pui. Deci, spawn point aron aron purcelus. Așa, acum deci da, merge. Asta e ultimul nivel și trecem la etapa 2. Să-mi spuneți dacă v-a plăcut poza de thumbnail la parcurul trecut. O să cheme parcur 1. Asta vreau să îi pun numele, să-i modific. Că se numește am făcut un parcurs în Minecraft, dar nu l-am terminat, bă. Bam. Și atât. Pot să iau prin mijloc. Trebuie să fie fix. Dar numai că acum am întors. Da, e bun. Și acum trebuie să facem un podium. Podium negru, îmi iau și din ăsta și din ăsta și din acesta. Să facem și un weather clear. Mi-au bubuit urechile când am auzit. Era thunderstorm atunci. Deci, command impuls. Acum, deci, spawn point aron p. Tot vreau să mai lungesc de atâta.
Acum scriem aici tile, așa, și scriem B-R-A-V-O. Ai ter. Par. Bine, atât. Bravo, ai terminat prima parte. N-am ieșit de pe jocul ăsta în timpul videoului de 1000 de ori. Am. Bravo, ai terminat prima parte. Mă, dispare odată. Buton. În loc de asta, bam, aici. Greu. Nu văd nimic în atâta negru. E greu să construiești cu negru. Să dați un like pentru efortul meu. Asta îl lăsăm aici. Uite aici. Uite aici, uite acolo. Credeam că l-am acoperit. De câte ori s-a făcut noapte pe episodul ăsta, oare? Asta este o bună întrebare. Asta e a doua oră cum plouă, weather clear. Ne mai bubuie odată în urechi. Eu port căști. Cine poartă căști, văleleu. Eu bubuit urechile. Da, mă să fac. Tot mă scoate de pe joc, că apăs acolo sus. Da. Și acum trebuie să mă duc puțin mai departe. Pe aici cred că e în regulă. Uite fix.
Am uitat că sunt pe o lume din asta. Doamne! Stai să iau un slime. Și să iau gres. Să-mi iau un gras. Trebuie să mă duc mai departe. Uite aici. Aici punem slime-ul și acum culori din concrite. Deci voi lua toate culorile și vreau să le fac așa. Bam, după galben, verde, verde, albastru, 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 mov, magenta și pink, adică din două serii le iau. Bam, acum le luăm și iar le punem n-am luat maro. Oul, maroul. Roșu, portocaliu, galben. Acum verde, verde, albastru, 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 mov, magenta și pink. Sper să arate bine. Nu. Nu și iarăși nu. Magenta și după aia pink. Hop, hop, hop. Roșu, portocaliu, galben. Verde, verde. Albastru, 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 mauve, magenta
pink. Magenta e o combinație între mov și pink, zic eu. Voi ce ziceți? Deci, acum albastrul ăsta. Of. Ia, hai să ne... Opa! Cât de fain se vede, bă! Încolo e parcurul. Atunci trebuia să sparg în cealaltă parte, adică în... Luăm toate astea. Mai facem un rând, dar mai întâi facem bam. Și după aia, aici vreau să pun un spawn point. Da, cam atât. Și mai vreau să fac aici turnul mai înalt, o cotură și cam atât. În episodul de azi vreau să conectez și comand blocul ăla aici, să te ducă la stadiul 2, la partea 2. Bam. O să urmeze video faină săptămâna viitoare. Sunt sigur. Am multe idei, dar nu pot să le pun în practică. N-am timp. Nu-mi permite timpul. De sus mă mai pot duce. Cred că o să mai facem cel puțin până aici. Da, deci revin când am făcut cam până acolo. Adică revin când am mai făcut stai să-i dăm weather clear. Când am mai făcut 3 rânduri. Arată fain și așa. Dacă te uiți din partea asta arată fain. Da, revenim când facem 3 rânduri. Suntem aici. Bravo, ai terminat prima parte. Stai să caut un... Partea 2. Așa, și 3, 2, 1. Am pus un bloc. Și 3, 2, 1. Am pus 4
straturi. Ui. Da, deci cam acesta a fost episodul. Ați văzut din titlul turnul ăsta. Gigant. La mine video a durat o oră, două. La voi vreo 30 de minute. Adică jumătate din timp sau mai puțin. Un sfert. Și... da, cam acesta a fost videoul. Aici se vede super fain. Da. Toate cele bune. Pa, pa! Hopa! Și una, și două, și trei, și patru, și cinci, și pa, pa!